Am revenit în direct la Neconvențional. În continuare, alături de mine se află domnul senator Ioan Ghișe. Vorbeam așadar, iată, despre aceste transformări pe scena politică. Transformări, avem, iată, fuziunea PDL-ului cu PNL-ul. Avem însă și un nou partid, pentru că mulți demisionari din PNL s-au îndreptat către formațiunea politică nou înființată de Călin Popescu-Tăricianu. Trebuie făcute niște precizări și cetățenii care se uită în legea partidelor, legea 14 din 2003 are niște articole 25-26 foarte importante. Încă nu s-a înființat partidul condus de domnul Tăricianu. Mâine și poimâine, pe 1 și 2 august, un partid numit Național al Mediului, care există înregistrat juridic la Tribunalul București, are congres și își va schimba denumirea din Partid Național al Mediului în Partid Liberal Reformator. După ce se aprobă statutul, acest partid urmează să fie reînscris în registrul partidelor politice cu noul statut, cu noua denumire. Acei colegi, și sunt chiar parlamentari, vreo câteva 20-30 de persoane, care mâine merg la congres. Ei nu merg la congres în calitate de membri ai Partidului Liberal Reformator sau pentru a înființa Partidul Liberal Reformator. Ei merg în calitate de membri ai Partidului Național al Mediului. Că acest partid are congresul mâine. Și s-au înțeles liderii, nu știu cine e la mediu acolo, cred că domnul colonel, nu știu să spun exact, și cu domnul Tăricianu, ca să facă această mișcare pentru a-i da șansa domnului Tăricianu să candideze la președinția României din partea unui partid. De aceea eu profit de ocazie să rog ploieștenii și prahovenii noștri și ai dumneavoastră, noștri când spunem ne gândim ai țării, să ia numerele de pe ecran și în măsura în care găsesc de cuvință că merită să mă sprijine, să-mi acorde semnăturile domnilor lor și să le trimită la adresele de destinație. Eu candidez independent la președinția României. Dacă va candida domnul Tăricianu, vrea să candideze din partea acestui Partid Național al Mediului, care mâine schimbă denumirea în Partid Liberal Reformator. De ce ați ales să fiți independent și nu ați mers și dumneavoastră, așa cum au făcut ceilalți colegi, către formațiunea lui Tăricianu? Din mai multe motive. Unele pot să vi le spun, altele e bine să le păstrez. Întâi de toate, când candidezi la președinția României, vorbind de principiu, normal este întâi de toate să vezi dacă ai susținerea cetățenilor. Și dacă cetățenii, la nivelul țării, în proporție, în număr de peste 200.000, semnează pentru tine, înseamnă că ai o reprezentativitate și poți să devii candidat. Apoi, dacă vrei să propui țării o viziune, un program politic pentru funcția de președinte, condiția ta politică este corect, potrivit Constituției, să fie de independent. Constituția chiar obligă, atunci când un membru de partid este ales președinte al României, trebuie să devină independent, să-și dea demisia. Ei, eu fac acest lucru înainte de alegeri, sper să găsesc susținerea necesară. Termen limită pentru strângerea semnăturilor este 25-27 august. Deci mai puțin de o lună. Mai puțin de o lună. Este foarte greu. De aceea fac apelul către cetățenii care cred în mine ca politician, ca senator. Acum, sigur, brașovenii mă știu în calitate de fost primar al Brașovului timp de 8 ani de zile. Și mâine voi avea o conferință de presă la ora 12 la Senat, unde voi prezenta programul politic pe care îl propun cetățenilor României din perspectiva de candidat la funcția de președinte al României. Ne puteți spune și nouă câteva dintre punctele pe care le-ați trecut? Da. Deși conferința de presă de mâine are ca și scop prezentarea programului, dar câteva lucruri pot să vă spun. Unul foarte important, chiar decisiv. Potrivit viziunii mele, guvernarea României trebuie să fie o continuă guvernare de Uniune Națională. Ce vreau să spun prin asta? Este necesară țării românești o schimbare de paradigmă politică.
Și acum în Constituție scrie Guvernul României. Nu scrie Guvernul majorității împotriva opoziției parlamentare. Așadar, pentru a crește calitatea politicilor publice care se practică sau să se practice la nivel de guvern în România, ar trebui ca în guvern să fie reprezentate toate forțele politice care au reprezentare parlamentară. De ce? Pentru că țara este una, guvernul este al României și trebuie să facă bine pentru toți românii și nu să lupte unii pentru ceilalți pentru a se înlătura de pe poziție. Este, dacă vreți, un fel de model de administrare specific guvernării corporatiste. Cei care lucrează în business, mai ales în societăți pe acțiuni, sunt familiarizați cu acest model de administrare. O altă propunere importantă pe care o fac este următoarea. Noi avem nevoie să definim în România care este nivelul până la care sunt funcțiile politizate. Adică, se schimbă o putere politică. Bine. Ce funcții se schimbă? Până la ce nivel? Și aici este de discutat și asta se poate stabili prin lege. Dar nu toți funcționarii până la femeia de servici de la grădiniță să fie schimbați din funcții pe criterii politice. Un alt model sau una dintre alte propuneri și cea mai importantă. În spatele proiectului meu pentru țara românească există un foarte important program strategic. El are ca și țintă ca într-o perioadă de 10-15 ani, pe baza unei viziuni construite de specialiști în macroeconomie, salariul românilor să fie, salariul mediu al românilor să fie aliniat la media salariilor europene. Asta vreau să spun așa, la noi s-au aliniat prețurile, dar nu s-au aliniat salariile. Și de fapt trebuie spartă paradigma care spune așa, de fapt nu e paradigmă cât este un cerc vicios, și anume, zice, domnule, nu putem crește salariile pentru că nu crește productivitatea muncii. Asta este o marotă falsă, pentru că românii au făcut proba în Occident că ei pot lucra la fel de bine și cu multă competență pe salariile din Occident și cu productivitatea din Occident. Înseamnă că problema nu este la productivitate, ci la climatul de muncă din România, care demotivează munca și competența. Și programul are o expunere de argumente și de motive de multe zeci de pagini, care fundamentează ideea potrivit căreia salariile în România, pe baza unui acord politic și social, trebuie să crească an de an, timp de 10-15 ani, până când se aliniază la media salariilor europene. Care poate să fie sursa de creștere a acestor salarii? Sursa de creștere este dezvoltarea mediului privat și în mod special a întreprinderilor mici și mijlocii, care au nevoie să beneficieze de facilități fiscale pentru a atrage inovare, creativitate și tehnologii moderne, astfel încât să-și crească puterea de business, să realizeze mai mult profit și în felul acesta vor plăti mai multe taxe și impozite la bugetul de stat, cu care se vor alimenta creșterile salariale. Creșterile salariale vor alimenta consumul mai mare va crea dezvoltare economică și nu în ultimul rând, în programul care îl propun României mâine, de fapt cetățenilor români, că votează cetățenii, nu votează România în sine, este vorba de crearea pentru România a mediului favorabil accesării așa numitelor fondurilor suverane pentru investiții. Există pe plan mondial un model economic într-o expansiune de tip exponențial, prin care statele își creează fonduri suverane pentru investiții care se îndreaptă cu prioritate spre sănătate, infrastructură și învățământ. Ori dacă noi creăm României agreabilitate sau, dacă vreți, mediu favorabil pentru accesarea acestor fonduri, împreună cu creșterea ratei de absorbție a fondurilor europene la procente de 100%, sunt țări ca Irlanda, care au cunoscut în 10-15 ani dezvoltări de-a dreptul spectaculoase, pentru că și-au crescut competența de management de proiect. Eu nu întâmplător sunt și calificat în management de proiect și sunt calificat
și mediator profesionist, așa că am niște competențe și abilități specifice funcție de președinte în calitate de mediator. Deci noi dacă vom crește competența prin reprofesionalizarea cetățenilor români potrivit cu competențele și necesitățile pe piața muncii în lumea globalizată, atunci se creează niște resurse și niște motoare economice care pot să facă o creștere economică astfel încât salariul mediu să crească anual, potrivit unui acord, repet, politic și social, care trebuie negociat pe baza unei viziuni între partidele politice parlamentare, societatea civilă, în mod special sindicate și patronate și ONG-uri. Deci când voi prezenta mâine programul, am să dau detalii și acum, pentru că m-ați invitat astăzi la emisiune și în premieră mi-ați dat posibilitatea să prezint aceste lucruri, o să vă fac o trimitere specială pe e-mail a întregului program. Mulțumim, îl așteptăm. Au fost interesante aspectele acestea economice, însă v-aș întreba eu pe dumneavoastră dacă, iată, Irlanda a avut nevoie de 15 ani să ajungă să implementeze astfel de proiecte și de strategii până la urmă. Credeți că în România este posibil acest lucru sau câți ani? Da. De câți ani e nevoie? Da, pot să vă spun. Uitați, eu am avut în anul de grație 2007, eram deputat, un proiect de lege care atunci nu a fost acceptat, prin care propuneam o idee destul de simplă. Dacă exista receptivitate, atunci era, din păcate, sau atunci era premier domnul Tăricianu și, din păcate, ministrul de finanțe, coleg cu mine de partid, a fost insensibil la propunere. Ce propuneam eu? Ca tinerii. De ce tinerii? Pentru că cei care au competențe în business în general, dar în mod special în management de proiect, cunoscători de limbi străine, preponderente engleză și de stăpânirea computerului, lucrează în mediul privat pentru că acolo câștigă mai bine. Și eu propuneam ca să creăm un fond de premiere a succesului absorpției fondurilor europene, fond care să premieze echipa de proiect. În felul acesta, tineri din mediul privat ar fi fost interesați să scrie proiecte și să fie parteneri cu administrația publică locală, care pe vremea aia avea și mai puțini specialiști, aproape deloc, în management de proiecte cu finanțare europeană, pentru ca să absorbim cât mai multe fonduri. Și eu spuneam, domnule, dacă pui 1 leu de la bugetul de stat și absorbi 4 lei din fonduri europene, după aceea rata de multiplicare a dezvoltării pe orizontală și chiar pe verticala economiei este mult mai mare decât atât. Și atunci merită să creezi un astfel de fond de premiere a succesului ratei de absorpție a fondurilor europene. Asta este un exemplu, dar sunt și altele. Și acum, revenind la întrebarea noastră, este așa. Țări ca Irlanda, Finlanda și alte țări europene care și-au dezvoltat cu prioritate strategică națională programe de calificare a tinerilor pentru domeniul de competență și excelență al managementului de proiect, au reușit rate de absorpție a fondurilor europene chiar de peste 100%. Au ajuns să primească mai mulți bani decât le erau programați. La Irlanda mă refer în mod special, este cel mai de succes model european. Au primit chiar 120% bani europeni față de cât aveau alocați pentru o absorpție anuală, de exemplu, a fondurilor structurale, a fondurilor europene. Și atunci asta trebuie să fie o direcție prioritară de acțiune pentru noi. Este inadmisibil ca după 7 ani de calitate membru a Uniunii Europene, România să fie capabilă să absorbă numai 30-35%. Asta este dovada incompetenței noastre manageriale. Și atunci de aceea spuneam că este nevoie de o reprofesionalizare a cetățenilor români, pentru că acum pe piața muncii se caută alte profesii și alte calificări, competențe și abilități decât în urmă cu 20-30 de ani. Dacă vom face astfel de programe, și președintele României, că de aceea printre altele candidez, este cel care poate prin crearea climatului de consultare a tuturor partenerilor sociali să pună la bază niște acorduri politice și sociale care să fundamenteze politicile guvernamentale. Candidați, și bine spuneați, iată, veți face lucrul ăsta, însă sunt curioasă cum priviți alegerile care vor avea loc în toamnă. Nu sunt puțini candidații și nici de neglijat. Da, vor fi probabil peste 6-7, poate chiar 9-10 candidați. Mă rog către cetățenii din întreaga țară și aici în mod special către prahoveni și ploieșteni
pentru a acorda semnătura lor ca să candidez, pentru că un independent poate candida doar dacă își strânge peste 200.000 de semnături. Pentru cei care candidează din partea partidelor este mai ușor. Și competiția, știți, eu am experiență politică, sunt la al 8-lea mandat de demnitar ales. De 4 ori am fost ales în administrația locală, primar de 2 ori, consilier județean, consilier local odată și de 4 ori la Parlament, deputat și de 2 ori și de 2 ori senator. Vorbesc pe baza unei experiențe personale de un sfert de secol trăită în politica românească, de jos în sus, până la nivel de Parlament. Și acum, ce vă spun? Vă spun pentru că am trăit și am văzut din interior. Deci, cetățenii care sunt dezamăgiți de ce s-a întâmplat în politică în ultimii ani și de partide în general, au ocazia acum să aleagă și independenți. Pe mine, sper, sau pe alții. Vor fi mai mulți independenți. Așadar, aceste alegeri prezidențiale oferă posibilitatea ca cetățenii să meargă la vot unde să aibă o foarte variată ofertă. E ca și cum mergi la o piață mai mare. Deci nu sunt numai candidați impuși de partide, ci sunt și mai mulți independenți. S-ar putea ca și domnul Tăricianu să fie independent. Că nu-și înregistrează partidul până la alegeri. Nu credeți și atunci, că se va întâmpla asta? eu cunosc în clipa de față vreo 5 independenți care vor să candideze. Păi dacă sunt 5 independenți și alți vreo 4-5 de pe la partid, o să fie vreo 10 candidați. Nu poți să justifici și să spui, dom'le, n-am cu cine să aleg. Păi dacă sunt mai mult de 5-6 candidați, sigur ai ce să alegi. Și n-ai decât să te uiți la ce propun ei pentru țară, la ce au făcut ei în trecutul lor, pentru că asta e cea mai bună garanție. Eu ce pot să garantez cetățenilor care mi-ar acorda semnătura lor pentru candidatură sau mai apoi chiar votul lor, este că voi face în funcția de președinte al României aceleași propuneri politice consistente, coerente și pentru bunăstarea oamenilor pe care le-am făcut în ultimii 24 de ani de când sunt politician. Adică voi avea o continuitate într-un comportament politic cinstit și constructiv. Alții care apar pe scenă doar cu ocazia alegerilor din când în când au un alt nivel de credibilitate. Eu cred că mai scăzut. Dar sigur, contează foarte mult și ce propunem. Deci va fi o bătălie între mașinile de partid și candidații independenți. Iar cetățenii au șansa 3-4 luni să se intereseze, să se informeze și să aleagă. Acum pot merge la alegeri prezidențiale aproape toți cetățenii, că vor avea din ce să aleagă. Vor fi mulți candidați. Cum credeți că cum va alege electoratul liberal? Pentru că, iată, am vorbit de formațiunile care s-au liberalii, sau să nu zic membrii, că membrii de partid sunt vreo 100 și ceva de mii în țară, dar simpatizanții liberali din țară se află în fața unei foarte serioase trileme. Că e trilemă pentru că din Partidul Național Liberal vor fi 3 tipuri de candidaturi. Una cu pediștii, ce-o fi candidatura aia, că-i Predoiu, că-i Iohannis, încă nu se știe. Una va fi a domnului Tăricianu și o candidatură va fi a mea. Deci liberalii vor avea, dacă vor vrea să aleagă neapărat un liberal, vor avea de a se gândi timp 2-3 luni de zile să aleagă între unul din ăștia 3. Cei care nu sunt simpatizanți liberali sau poate nu sunt simpatizanți ai niciunui partid, au șansa să aleagă dintre mai mulți candidați independenți. Deci există o piață bogată de candidați la președinția României și asta poate să ne bucure și cetățenii pot să meargă la vot în mod foarte masiv și, vedeți dumneavoastră, avem un exemplu foarte semnificativ. Domnul Mircea Diaconu, europarlamentar, candidat independent. Au fost oameni care au zis, domnule, merg la vot pentru Mircea Diaconu. Credeți că excluderea domnului Diaconu a fost o pierdere pentru PNL în acel moment? Evident că da. Dacă era membru în partid, domnul Diaconu ar fi atras voturi pentru 2 mandate de europarlamentar. Mai era loc pentru încă cineva. Mâine, la conferința de presă, eu voi prezenta unul dintre programele, zic eu, cele mai puternice și vizionare, care are ca și țintă creșterea bunăstării cetățenilor pe o perioadă eșalonată de timp,
pe baza unor acorduri politice și sociale. Asta trebuie să facă președintele României, să unească și să nu dezbine, să construiască și să creeze climat de cooperare. La început spuneam eu, iată, de acest context poate atipic, poate nu, în care se formează alianțe cu precădere înainte de alegeri, tocmai pentru a câștiga electorat. Cum vedeți puțin mai departe de alegerile prezidențiale și v-aș întreba dacă vedeți cumva posibilă reînființarea USL-ului? USL-ul în forma care a fost nu se mai înființează. Eu mi-am afirmat ca persoană, ca și senator independent, când am anunțat demisia din Partidul Național Liberal, am anunțat că voi susține prin votul meu programul de guvernare USL, pentru că la Brașov, în colegiul meu, cetățenii așa au votat. Și scopul meu este să-mi păstrez credibilitatea față de cetățenii care m-au votat senator. USL-ul nu se va mai înființa, dar va exista o cooperare parlamentară între cei care sunt în continuare susținători ai programului USL, cum au votat cetățenii, și guvernul acesta în structura care este el acum. Este de precizat că după alegerile prezidențiale, aproape inevitabil, se va schimba în Parlament raportul de forțe politice. De ce? Pentru că dacă luăm câteva scenarii posibile, este evident că am putea să avem un alt președinte al Senatului, să avem un alt prim-ministru, un alt președinte știm sigur că o să avem, și aici este iarăși o discuție spectaculoasă de purtat, și se vor petrece migrații. Totdeauna, eu vorbesc din experiența celui de-al 4-lea mandat parlamentar, totdeauna după alegeri prezidențiale se petrec migrații de la un partid la altul. Așadar, configurația raportului de forțe politice în Parlament în primăvara anului viitor va fi mult diferită față de ceea ce este astăzi. Domnule Ghișe, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Adică, să fim pozitivi, mai avem puțin timp la dispoziție. Mai avem puțin, corect. Îmi place atitudinea dumneavoastră. Poate de aceea cu atitudinea asta vă băgați în luptă, vă aruncați în lupta care o să fie în toamnă. În 30 de secunde vă spun, pe mine m-au ales brașovenii primar în 1996 cu 126.000 de voturi. Și eu știu pe pielea mea că cel mai important lucru pentru un politician este seriozitatea, spiritul constructiv, cinstea și respectarea votului oamenilor. Dacă oamenii vor veni la vot în mod masiv, aceia care până acum erau nehotărâți, independenții vor primi multe voturi. Sper să mă număr printre aceia. Sper chiar să am șansa să intru în turul 2. Pentru că, să nu vă supărați, un personaj cum este domnul Iohannis, care acum un an jumate a venit în politică și a venit doar pentru a fi ba premier, ba ministru de interne, ba vicepremier, ba președinte al României, după mine nu este credibil. Chiar faptul că e sas e ceva frumos, dar trebuie să probezi în timp competență și competența politică nu este o jucărie, pentru că în deciziile politicienilor stă soarta noastră a tuturor. Și de aceea cred că cetățenii, dacă ne vor da șansă independenților și mie în particular, vor avea surprize plăcute. Asta depinde de reflexia și sufletul fiecăruia dintre cetățeni. Și poate cu ocazia asta vă spun și promisiunea să mai veniți la Ploiești TV și după alegeri și vă promit, indiferent de rezultat, că vă voi mai vizita și mâine neapărat pe e-mail să vă trimit programul pentru România. Îl așteptăm. Ultima întrebare este o întrebare la care țin să răspundă toți cei care vin pentru prima dată în platoul neconvențional, așa cum este și cazul dumneavoastră. Așa că o să vă întreb, domnule Ghișă, care este ultimul lucru neconvențional pe care l-ați făcut? Neconvențional a fost că nu mă așteptam că va trebui să plec din Partidul Național Liberal și tot neconvențional este ca un independent să candideze la președinția României. Mulțumesc foarte mult pentru prezența în această seară și pentru răspunsurile date. Vă mulțumesc frumos! Mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit și astăzi. Acesta a fost așadar neconvenționalul. Eu sunt Rodica Buliga. Rămâneți atenți la tot ce se întâmplă în jur. Noapte bună!